venit la un nou episod. Putem da mai încetul chestia asta cu muzica, că nu. Bun venit la un nou episod. O să încerc să vorbesc un pic mai tare pentru că jocul acesta nu are să dau mai încetul. Bun venit la un nou episod de FNAF. Eu v-am spus, eu v-am întrebat pe comunitate dacă vreți să postez 1.6, că am lăsat un fiecare joc de ceva. Nu mi-a răspuns nimeni, așa că fac episodul și așa. În fix. Continuăm cu noaptea 5-a. Astăzi vreau măcar până acum să-l terminăm. Probabil de acum poate că episodul ăsta va fi destul de lunguieț, pentru că nu sunt așa de bun la FNAF 1. I don't know de ce am făcut chestia asta, dar am făcut-o. Dar că nu vin chiar așa de vreme la așa că să fac o leacă de bug. Obicei mă descurc pe noapte, numai că ajung să rămân fără baterii și aici se termină distracția. De obicei când joc eu FNAF-ul, ajung să rămân fără baterii. Faliment de curent. Deci o să țin mereu chestia e bună. Trebuie să nu vă deranjeze că țin un minut. Să puneți în comentarii dacă vă deranjează că țin un minut acolo. Numai că mi se mai întâmplă să efectiv să nu filmeze și e enervant. Să fi jucat atât foarte mult ceva și enervează să dai seama că nu ți-o filmat nimic asta. Și măcar văd că vezi că îmi filmează. Aș fi super frumos. Așa, dacă te-ai făcut aici, bun, e bine, să mă simt bine. Sper să te... Frumos ar fi dacă aș termina acum pe episod. Frumos ar fi dacă aș termina noaptea pe episod. Frumos ar fi. Nu mai zic? Frumos ar fi. Dar nu e imposibil. Acum fac o leagă de bug. Aia e, nu știu. Bă, nu prea vorbesc, dar e super stresant. Urăsc noaptea 5-a. E groaznic. Freddy, stai acolo cu minte, băiatul meu. Am verificat și un pic Foxy. There's no jumpscare. Am noroc că fac un bug ăla cu... Dacă nu era bug cu când... Băi, jur că... Am încercat de o grămadă ori să mai fac noaptea asta. Vedem cum mă descurc la noaptea 6-a. Dacă la asta praf, din câte vedeți aici.
Dacă las asta așa, cum o fi la noaptea 6-a? Sau la Ultimate Castle Night? Eu sper să terminăm noaptea 5-a, lăsăm noaptea 6-a pentru alt episod, care s-au trec la următoarele jocuri. Vă face câteva din fiecare. Unele chiar le termin pentru că unele doar la noaptea 6. Mă țin bine. Mă țin foarte bine pentru că mai am avut o noapte care eram abia la 3 am la 30% baterie, deci înseamnă că e bine. Stai acolo, frumosel Freddy, stai să nu-mi consum bateria. A plecat. Am schimbat camera. Ce faci, te rog? Hai cu 4 AM-ul ăla. N-ai plecat. Cu 4 AM, e bine, frumos. A picat rotul. Îmi pare rău banii. Bă, îl urăsc. Nici la Freddy nu mă uit foarte frumos. Să știi, nu mă uit de fapt la niciun animatron frumos. Poate Gica că vine foarte rar. Îmi pare rău dacă nu iau noaptea. Că este o șansă foarte mare să nu iau. Cum mi se întâmplă de obicei. O leacă de bug. Că intră frumos. Hai, hai! A plecat? A plecat. Nu cred că iau noaptea, din păcate, băieți. Sau dacă o iau la limită. Ok, vedeți că am șanse. Nu-i pierdută noaptea. Nu-i deloc pierdută. Chiar șanse. Dar acum tot ce pot să fac e să fac bug-ul ăsta. Nu? Până spera doar pentru că... Hai. Hai. Hai că se poate. Haide. Să dureze. Yes! Da! Vai, oameni buni, nu... Chiar dacă pare ușor, vai, doamne...
În sfârșit, cât am stat, mă. Nu am, să știți că Mike. Pe mine nu mă chema Afton. 100 de dolari. Doamne! Doamne, oameni buni! Nu pot să cred, am făcut-o. Poate să iasă orice hashtag, bate, să intră cineva acum pe ăsta mini. Eu postez episodul ăsta pentru că am reușit să fac pe episod noaptea. Oameni buni, nu știți. Poate sunt unii dintre voi care sunt expert la FNAF. Dar pentru mine a fost un chin. Am stat o săptămână, nu am uitat să trec noaptea asta și n-am reușit și am reușit acum. Nu mai dau continuu noaptea 5 în viața mea. De acum 6. Lasă-mă cu 3 stele. O să mergem la următorul joc. FNAF 2, exact. Și vedeți că aici noaptea 5 e făcut. Băieții mei, aici am instalat o leagă cu moduri. Radar Map, Fast Night și Ultimate Power, care Ultimate Power o să pun pe off, pentru că Ultimate Power s-aș avea baterie infinită și ar fi așa Fast Night și Radar Map. Da, dar nu știu, poate doar Radar Map, că și așa nu folosiți Fast Night și I don't know, o păstrez așa. Dacă în comentarii dacă e corect, dacă am folosit Fast Night și n-ar fi așa de corect, îmi spuneți că refac noaptea, nu e nicio problemă. Așa va fi și la FNAF 3. Hello! De ce nu mergi? Așa. Mut ca o. Opa, deja? Opa! Opa, că am fost luat drastic. Intru și abia nu joc pentru 20. Flash. Stai acolo. Aici se aude așa. Am luat-o prea devreme sau m-am pus-o prea târziu? De știu, nu știu, continuăm. Că m-am descurcat. Să știți că la FNAF 2 chiar m-am descurcat. Bine, am folosit toate alea între moduri. Bine, am folosit Fastnet-ul ăla. Și muzica asta se duce și tu taci din gură, Mangle. Și muzicuța aia se duce drastea. Am fost foarte luat în surprindere pentru că... Deci așa e FNAF... Dacă așa e noaptea 6, am FNAF 2 și FNAF 2 mi se pare mult mai simplu. Nu vă așteptați la FNAF 1, la noaptea 1, nu vă așteptați la nimic de la noi. La adevăr că am și Fast Night-ul și batere de noaptea asta, deci sper că o iau. Da, eu sper că o iau. Mai ales că am radăut. Da, nu mai poți veni venturile pe mine, că bani. De ce spuneți dacă folosesc radar mapul nu e așa de... Care fac noaptea odată, fără nimica. Acolo să vezi ce mă iau. Stai cu mine. Balon duci. Ce vreau de la mine? Oameni buni.
da, Foxy! Dar ce vrei? Da. Ce era? William. Ce vrei? Ce vrea papa de la mine? Nu știu, dar numai... Să-mi spuneți mie ce vrea minigame-ul ăla de la mine. Hehe. Uitați să apăsați butonul de like și subscribe că e greu. Facem un pic din fiecare, dacă e mai grea decât credeam. Până acum foarte simplu. Adică de la 1-3 la 4 m-am blocat un pic. Dar când m-am chinuit un pic să... Că eram și nu. Când am chinuit un pic de joc, am blocat și pe 4 și pe 5. Bă, da. Și grei noaptea asta. Cine mai e acolo? E și nu se supăra. Am înțeles. Asta am din cameră în curând. Aveam niște de la FNAF 2. Deci nici n-am apucat. Acum nu mă laud. Dar când din mască aveam reflex, dar o să-mi iau jumpscare pe o grămadă ori, vă zic după acum. Și uite, aici toici. Ce mă? Stai. Îmi iau de la Goldie, nu? Dacă îmi iau de la Goldie. Mi s-a părut mie, n-am văzut un cap de Goldie. Du-ți de la mine. Da, până mi-am pus o mască, oameni buni, mi-au jumpscare. Ba, da. Uite, nu știu. Stai să-mi spuneți mie acum. Ori îmi puneți în comentarii, Bă, ori acum am făcut eu prost și mi-am dat prea repede masca sau mi-am pus-o prea târziu și mi-am luat jumpscare? Că nu-mi dau seama, de obicei când se păstra tot aia neagră trebuie să-mi dau. Pentru că în curând nu am jumpscare de la Foxy. E super grea noaptea. Deci nu o să pună probleme cu... Va, nici eu să-mi spuneți dacă nu-i corect cu Fast Night-ul, dar n-am cumva să o fac. N-ar trebui să-mi pun și Ultimate Power. Pentru că altcumva n-am cum să o fac, efectiv. M-ați vedea aici, fac episod de o oră. Aveți ce să urmăriți. Că vreau să fac chestii din fiecare FNAF și eu rămân blocat la FNAF 2. Ce spuneți? Pe mine nu prea mă ajută radar map-ul așa de mult. Că spunea că e la mine în birou ăla și după aia dintr-o dată bombă scoate din... Poate la balon boi. La balon boi. Nu mai folosesc. Da. Eram acum să spun ceva, că am văzut pe ăla. Am dat noptea 5-a. Am sorry. Băi, mor la... Hai, mișcă-te, muzicuță. Vedeți geanțurile pape dacă am văzut în viața mea.
Am ales la un moment dat, la noapte. Ce avea ăla? Thanks. Bă, dar cât timp îmi dă chestia asta? Frumoasă mă jucătă. Nu mai vreau. Eu mă panicam când vedeam mai roșie. Vai, că nu jumpscare. Durează până ți-i jumpscare-ul. Păi de acum nu mai panic așa. Eu înainte mă panicam efectiv când vedeam că mi se arată semnul ăla. Gata, mi-au jumpscare. Trebuie să o fac repede. De unde că stă bine. Stă mult și bine. L-am întâlnit doar o dată în jocul ăsta, pe Shadow Freddy și Shadow Bunny. Bă, da, o dată am întâlnit. Bă, nu, de fapt pe Shadow Bunny și Freddy nu l-am întâlnit, dar pe Bunny da. Adică nu mi-a dat jumpscare, mă scos efectiv din joc. Frate, eu n-avea nicio treabă, mă scos din joc, ce șmecher. Efectiv! Mă scuzați! N-am ajunge, chiar în fene. Stați o leacă. Revenit, nu știu ce vroiau, dar vroiau. Așa că mă dorea undeva, așa că hai să continuăm. Să ne speriem. Pentru că altceva mai bun nu am ce să fac. Deci mă enervează, îi dărât bani la culme. Deci dacă bate bașinii cel mai enervant, îi dărât bani. Nu, iar tu! Deci eu trebuie să știu că trebuie să pun. Trebuie să pun mama ei de tabletă în față. Iau în cap. La 2, adică afară. Deci eu nu închid episodul până nu termin noaptea terminaților. Deci e deja Siper, lasă-mă! Pace femeie! Oania de pape! De ce? Mă enervează deja. Eu v-am zis, eu nu plec de aici până nu termin tâmpenia asta de noapte, eu nu plec de aici. Deci eu nu închid episodul până nu termin tâmpenia asta de noapte. Da. Apropo, deci am dat eu fail noaptea trecută pentru că m-au chemat părinții și terminat. Am zis să nu pun pauză tip ce joc noaptea și am zis să termin 3 direct masca și să-mi iau măcar jumpscare așa. Deci înainte de pauză v-ați luat direct jumpscare și voi. Eu vreau să mi-l iau, de-aia. Măcar... Ce morții? Bă! Stățuleacă! Oameni buni! Nu pot da masca jos! What? Stai! Charlie! Mâncăcioșilor! Mai fotoliți-vă! Mă dai seama.
Deci eu ca să... Willy, ce faci? Willy, ce faci? Ai Charlie să înțeleg. Ba, mă, și mișc. Băi, la ce? Ce, mă, joc? Și nu e mort. Eu nu mai știu. Așa. Și? Băi, eu presimt că jumpscare-ul era obligatoriu, efectiv. Eu zic că mi l-au făcut jocul, eu nu cred că are ceva de nu mergea. Eu zic că mi l-au făcut jocul ca să mă ajung în... Terminam eu noaptea. Știi, eu zis jocul, bă, dar termin tu cam repede noaptea asta, așa că o zis scot, că termin eu prea repede noaptea. Și hai să nu mai pot să-mi ies după cameră să mă joc cu minigame stupid. Care merge în 2 FPS-uri. 2 FPS-uri, da. O zis să mă bagi în jocul ăla stupid. 2, 8 bit. Ca să mă scoată pe mine în stare. Presimt că o să am niște momente din nervi. Presimt că o să am niște momente din nervi. Mare. Ce tot pun mascara? Terminatul ăla. Ce faci? Faci copiu? Bine. Îl las pe terminatul ăla de... Noaptea asta, tâmpenia asta de noapte. Dacă nu vă știți de tot asta închid videoclipul, că nu mai este poate așa ceva, deci e super, dar super enervant noaptea asta. Mai este, nu e nimeni. Eu te dăm. Bă, ce spui că așa mă voi toți? O plecat din camera aia. O decis să pleci. Bă. Nu, vine... Mă, ce-a fost asta? Mai mă, chiar posibil noaptea asta? Adică ce reflexe trebuie să am? Sigur noaptea asta nu e făcută pentru calculator? Nu știu, se poate mai rapid pe telefon? E greu pe telefon. Eu cred că pe laptop... Deci nu cred că ai buton să apeși pentru... Nu știu că n-am pe laptop. Pe telefon. Cum am obișnuit. Ai buton să apeși ca să intri. Dacă n-ai... Da, e mai greu înseamnă. Cu mouse-ul până mici până... În fine. Ca să vă arăt și eu ce avem de treabă, oameni buni, avem... 1-6. Deci, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like și ne revedem data viitoare. Eu am fost Mihai. Și atât! Am terminat noaptea 5 FNAF 1, am încercat și noaptea 6 FNAF 2. 30 de minute de încercat, dar mă leșec. Deci, eu am fost și hai pa. Nu uitați de like și subscribe, cele mai importante în viața mea. Like și subscribe.